Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bun venit la Bursa de Sănătate. Statisticile ne spun că 70% dintre români au cel puțin un dinte lipsă, dar în același timp pe piața serviciilor de stomatologie se înregistrează o creștere cu 20% a numărului de cabinete private. Invitata mea de astăzi este doamna doctor Ada Ipistatu, medic primar stomatologie. Bună ziua și bine ați venit! Bună ziua! Mulțumesc de invitație! Am citit o statistică care contradictorie așa. N-avem dinți, dar avem multe cabinete stomatologice. Într-adevăr, stomatologia s-a privatizat, cum e și normal. Din 90 imediat, da, pentru că nu trebuie mare lucru într-un cabinet. Acum avem clinici, dumneavoastră conduceți astfel de clinică, în care poate investiția este mai serioasă, pentru că partea de chirurgie trebuie acoperită. Când ne ducem la un cabinet medical, ce ar trebui să avem în vedere? Ce ar trebui să aibă acel cabinet ca să știm că suntem pe mâini bune? Măi, este foarte greu de spus acum să-ți dai seama că ești pe mâini bune sau nu. În general, cabinetele pot să aibă o dotare minimă. N-ai cum să controlezi tu ca pacient, să zicem, gradul de curățenie și de sterilizare. Dar eu personal nu cred că la ora actuală mai pot exista asemenea probleme. Refuz să cred. Adică nu s-ar steriliza instrumentul, nu? Acum, într-un cabinet, cum te duci? Printr-o recomandare, ceea ce eu recomand să se facă, sau ce vezi pe internet și formele astea de promovare online? Ori nu cred că un cabinet sofisticat, un cabinet de o anumită ținută poate să-și facă o promovare pe internet. Adică n-ai cum să minți, să nu ții cont. Sterilizarea nu înseamnă foarte mult. Nu înseamnă cine știe ce mare investiție. Adică e la îndemâna oricărui cabinet să poți să faci lucrul ăsta. E obligația fiecărui cabinet să-și sterilizeze. Adică noi avem anual, lunar, ni se iau probe de pe autoclav, de pe instrumentar, se duc la Institutul, la Sanepid, și vine proba pozitivă sau negativă, de cele mai multe ori vine negativă, în care ni se verifică gradul de sterilizare și al autoclavelor sau al instrumentelor cu care sterilizăm. Este absolut obligatoriu, pentru că altfel putem lua diverse boli, nu le mai enumerăm. Eu nu cred că la ora actuală se mai pune problema de sterilizare. Mă gândesc că multe dintre cazurile de hepatita B, și nu mă gândesc acum la HIV, SIDA, să zicem că incidența nu este atât de mare în România, slavă Domnului, dar hepatita B și C, aici lucrurile stau bine și multe s-au întâmplat pe scaunul de la dentist. În trecut, da, dar gândește-te că în primul rând, să-ți iau mersul lucrurilor. Instrumentele, primul lucru după ce s-a lucrat, se aruncă într-o soluție de sterilizare la rece, unde distruge la rece inclusiv virusul hepatic, care este cel mai greu de distrus. Cu alcool, deci numai simpla folosirea alcoolului și șters cu alcool, se distruge HIV-ul sau alt virus. Deci, din start, asistenta spală, ca nici ea să nu fie expusă, spală instrumentarul după ce ele au stat în soluția de sterilizare la rece. Noi am putea spune că acea soluție își face treaba și sterilizează din start. Se spală instrumentarul și după aceea se bagă la autoclav. Deci ăsta este mersul. Este, după mine, imposibil să iei ceva prin. Există tot felul de soluții cu care se șterg aparatele. Piesele cu care se lucrează sunt acum autoclavabile, adică se bagă în autoclav și ele. Siringile sunt de unică folosință, deci cât poate să fie, nu, câtă investiție poți să faci. Asta e foarte bine. Da, deci din punctul ăsta de vedere, zic că nu este niciun fel de problemă. N-avem probleme de, eu știu, de sterilizare, clar. Este obligativitate și toată lumea o face. Dar hai să analizăm un pic statistica pe care am spus-o la începutul emisiunii, că 70% dintre români, este una făcută în
toamna anului trecut, deci una recentă, au cel puțin un dinte lipsă. Bine, acolo era că 30% din populația țării a rămas fără dinți. Eu n-am citit-o pentru că mi s-a părut destul de un procent foarte mare. Dacă mă întreb pe mine, 70% care are un dinte lipsă, mi se pare un procent mic. Cred că procentul este mult mai mare. Acum vorbim de generațiile care am prins, să spunem, alte vremuri, când stomatologia nu era la nivelul la care este acum, în care educația, deși și aici mai este încă mult de lucrat, legată de prevenția în stomatologie nu exista, cred că aceștia se încadrează în acești 70%. Tinerii în ziua de azi, bănuiesc că și din cauza internetului și sau a părinților care i-au trimis, i-au dus de mână la dentist. Sau a părinților, dar știi, părinții mulți au probleme. Nu îi văd neapărat pe toți părinții foarte conștiincioși. Tineretul în ziua de azi se ocupă mult mai mult. Aș putea spune, sunt mult mai bine instruiți și legat de igienă personală, da? Adică știu să se spele corect pe dinți? Știu sau încearcă sau întreabă. Unii, după mine, dau un extrem în cealaltă. Se spală mult, prea mult pe dinți. Nu că asta poate să existe, da? Te speli pe dinți de câte ori poți și niciodată nu e suficient. În ziua de azi, tinerii au alt gen de problemă, probleme de anomalii dentare, da? Dar se străduiesc foarte mult și vin la cabinet pentru controle. Asta e foarte important, să vii la control. S-a schimbat atitudinea față de sănătatea și estetica dinților. O să vorbim în partea a doua mai mult despre estetică. O să chiar m-am gândit să rezervăm un spațiu important. Dar până atunci să vedem aceleași statistici, ne spun că noi folosim în medie o periuță de dinți la, o schimbăm la 3 luni. Iar asta un sport național. De câte ori ar trebui să schimbăm periuța de dinți? Aici sunt tot felul de teorii. Eu aș zice că la 3 săptămâni, 6 săptămâni ar trebui schimbată. Ar trebui să existe. Uite, nu le-am văzut pe piață foarte mult. Periuțe cu indicatori, da? În care îți spune că dacă s-a decolorat până la jumătate, dungă albastră, trebuie să o schimbi. E mult mai ușor. Poate că mulți nu se gândesc, băi, cât a trecut? A trecut o săptămână, două de când mi-am cumpărat periuța de dinți. La fel este indicat să schimbi și pasta de dinți, să nu folosești aceeași pastă continuu. Eu, părerea mea este că periuța trebuie schimbată. Sunt tot felul de modele de periuțe și cu cât te apropii să folosești modelele, nu că sofisticate, dar care sunt mult mai bune și mai ajutătoare în curățenia ta dentară. Spun, pasta de dinți, dacă se poate, nu contează, să se spele pe dinți, da? Acum sunt paste și paste de dinți, important este să o folosești. Dar de ce trebuie schimbată mereu pasta de dinți? Există un risc de dependență? Nu, știi ce spune? Cauza pierderii dinților este caria și placa bacteriană. După mine, cauza pierderii dinților este placa bacteriană și lipsa de igienă sau necunoștința de a ști cum să te igienizezi. Toate sunt boli infecțioase. Hai să spunem că se capătă o anumită rezistență, da? Pentru că, în mod normal, pastele de dinți, fie că sunt pe bază de plante sau astea, au un efect antiseptic și pentru a preveni obișnuința, da? Se schimbă. Așa cum e indicat, da? Pe vremuri, dacă ții minte, se spunea să, pentru cei cu probleme parodontale sau cu un pH acid, să alternezi clătirile apă cu bicarbonat cu apă cu oțet, da? Deci să... Hai, și în sensul ăsta este și cu pasta de dinți. Să încerci să
eviți dacă ar exista acest proces de obișnuință. Da, apropo de apă de bicarbonat, știu că există un remediu pe care să ne spui cât e bine să-l facem, să facem o soluție de bicarbonat, apă cu bicarbonat, până se dizolvă bicarbonatul, dar mult bicarbonat, înțeleg, în așa, și o clătire, cum spuneai, după fiecare spălare. De ce? Tratează gingia sau tratează... Nu tratează gingia, este vorba de pH în general, prin ceea ce mâncăm noi, da? Sau prin faptul că nu ne spălăm foarte bine pe dinți, crește pH-ul, da? pH-ul devine acid. Și atunci bicarbonatul dă să neutralizeze pH-ul în gură, pentru că un pH acid favorizează producerea de bacterii și apariția bolilor parodontale sau a carii. Am înțeles, și ca să nu ne obișnuim, alternăm apă cu apă cu oțet. Dar asta da, nu, asta nu... erau pe vreme. Eu, ai văzut că și medici în general, pentru diverse probleme micotice, da, în gură, îți dau apă cu bicarbonat, tocmai pentru a neutraliza pH-ul. Dar nu iei toată viața. Adică nu cât de nici nu contează cât o iei. Să o faci dacă vrei să te obișnuiești să o faci o dată pe săptămână, să o faci o săptămână și până la urmă te clătești cu apă cu bicarbonat. Nu implică nimic, da? Să iei două guri, să le ții un pic în gură, să te clătești și să... Nici financiar, nici ca timp, și nu are ce să facă rău. Dacă tot suntem la capitolul clătire, să ne spui și importanța apei de gură. Ca să... Vreau lucrurile foarte simple pe înțelesul tuturor oamenilor. Apa de gură are același efect. Odată de neutralizarea pH-ului și antiseptic. Da? Acum, sunt ape de gură, trebuie să fim foarte atenți că unele dintre ele pot colora dinții, dar să nu ne sperie lucrul ăsta. Ne periem mai bine pe dinți. Iar apa de gură, ceea ce spun eu pacienților mei, nu este să luăm, i-am văzut toți și de-aia li se și colorează dinții și refuză să o mai folosească, pentru că iau cu sticla cu apă de gură, trag o dușcă din sticlă și clătesc. Nu, puneți-o într-un pahar, da? Să pune un dop la un păhărel de apă și clătim așa. Deci trebuie să o diluăm un pic, tocmai ca să n-aibă efectele astea de colorare a dinților. Sau în dușul bucal, în momentul în care folosim, punem puțină apă de gură în dușul bucal. Igiena înseamnă spălatul pe dinți, ață dentară, duș bucal, și apă de gură. Stomatologul pune accent pe igiena dentară. Am înțeles din discuția noastră până acum, 100% asta ne garantează dinții și sănătatea până la urmă, pentru că dincolo de partea estetică, o dantură cu probleme înseamnă infecții care pot să ne afecteze sănătatea. Înseamnă probleme digestive, miocarditele. Deja am văzut și mă bucur că mulți cardiologi descoperă și trimit pacienții să-și verifice dantura și problemele parodontale, pentru că boli infecțioase ale miocardului sunt date de boala parodontală. Dacă ne putem îmbolnăvi de inimă din cauza unor... Da. Eu știu... Unor infecții cu care dentare stăm cronicizate, da. Da. Adică pericolul e mult mai mare. Bronșite, problemele digestive din cauza faptului că nu pot să mestece alimentele cum trebuie. Hai o lună, două, trei, dar la un moment dat stomacul și mucoasa intestinală va resimți lucrul ăsta și va resimți și pacientul într-un mod îngrășarea. Da? Faptul că nu mestecăm corect, bine și înghițim aproape în bucățile întregi, duc la îngrășare. Nu vom putea slăbi niciodată. Tot spun, a, doamna doctor, lăsați că acum, în perioada asta, că până fac dinții, n-o să mănânc. Nu! O să mănânci, o să mănânci tot felul de lucruri pasate, pâine muiată și te îngrași și mai mult. Chiar dacă ai senzația că dacă nu ai dinți, ar trebui să slăbești. Copiii, când ar trebui duși prima dată la dentist? Asta este o altă poveste. Văd scrise și toată lumea dă sfaturi, dar n-am văzut sfaturi date de medic pe internet.
la 5 luni, la 6 luni, la 8 luni, păi, la un an. Copii la 5 nu, luni? Dar ei au mucoase, pot să descoperi, dar aici mama își poate da seama, uite, când apar dinții, pot să faci abcese înainte de erupția dinților. Acum, un abces sau o inflamație din aceea trece într-o zi, două, în momentul în care erupe, și doctorul ce să facă? Să chinuie copilul? Nu. Deci trebuie să avem răbdare, sunt tot felul de soluții antiseptice, părinții, mamele trebuie să știu, copiii se spală pe gingii. Deci cu degetul pus un tifon curat, moale și se curăță gingiile înainte de a-i culca. Nu cu biberoane, cu laptele în gură și cu ceaiuri îndulcite. Deci copilul a mâncat, ori se dă un biberon cu apă, că tocmai ca să-și curețe gingiile și dinții erupți. Dar nu sunt de acord să aduci copilul pentru că scrie, hai să mergem pe ploaie, mergem la doctor cu copil mic, de-abia se scoală. Nu, poate să vină mama sau să-și întrebe stomatologul mama ce trebuie să facă, dar să vii cu copilul că nu i-au ieșit dinții. Acum dinții nu mai ies la 5-6 luni. Poate să fie întârzieri de erupție, nu se întâmplă nimic. Medicul de pediatru își dă seama dacă apare o problemă. Am văzut tot disperarea mămicilor. Dacă au pediatru, că s-ar putea să aibă un medic de familie care... Un medic de familie, da. Medicul de familie se ocupă și de copii. Acum nici nu mai știu dacă mai există pediatru pur și simplu. Există pediatru. Există, din fericire, încă da. Există și rolul lor chiar acesta este să se ocupe de copii. Cu copilul trebuie să-l urmărești, nu trebuie să-l aduci neapărat să-l sperii, sau poți să-l aduci, hai, ca o joacă, să se obișnuiască cu dentistul în eventualitatea că. Dar mama trebuie educată, părinții trebuie să educați, dar cu copilul pe la 4-5 ani, e cazul să facem o vizită la stomatolog, mai ales la ortodont, pentru că el va spune dacă copilul va avea probleme genul ăsta de anomalii, de creșterea maxilarelor, de viitoarea aliniere a dinților, a mușcăturii, a raportului. Nu pentru că îi va face neapărat ceva, dar începe să-l țină sub supraveghere, pentru că ortodontul își dă seama înainte de apariția și erupția dinților definitiv, începe să-și dea seama dacă va fi totul în regulă sau dacă vor fi mici probleme, să le luăm din timp și să le rezolvăm din timp. Vizita la ortodont este absolut obligatorie da. Și să știe părinții că nu toți stomatologii sunt ortodonți. Nu, și există clinici care au ortodont sau nu au. Ortodonția este o specialitate aparte, nu orice medic, doar medicul specialist ortodont poate să practice ortodonție. Și am trecut de vremurile unde lucrăm cu tehnicianul care lucrează el cu un ortodont și face el un aparat pentru copii și facem noi o potrivire. Nu, uite, aici aș putea să atrag atenția să când mergi la ortodont, te duci la ortodont cu copilul, te duci la specialist ortodont. Dacă clinica are ortodont, vă va indica ortodontul pe care îl are. Dacă nu, trebuie căuta specialist ortodont. Astea, pentru că el poate să ia deciziile corecte. Pentru că s-ar putea ca medicul din pricepere, stomatologul, să facă sau tehnicianul să facă mai mult rău decât da, bine copilului. Iarăși cred că aceste lucruri s-au dus. Mi este foarte greu să cred. Acum lucrurile... tratăm orice după ureche. În țară s-ar putea să nu aibă ortodont în orașele mici. Există... Posibil, da, din păcate. Și ca să ajungă într-un oraș, eu știu cum e Clujul sau Târgu Mureșul sau Craiova, unde găsim ortodont, e destul de... nu știu, eu zic e drumul toate destul orașele de lung. Au ortodont. Este singurul lucru pe care eu, ca sfat, pot să-l dau. Copilul trebuie văzut de la 4-5 ani de ortodont. Acum, dacă el are carii sau alte probleme, mama observă, pentru că mama începe să-l spele pe dinți. Și mama trebuie să fie atentă și își dă seama dacă copilul are carii sau are probleme sau are colorații. Și atunci își aduce copilul la dentist. Dar așa că... Nu știu, nu sunt de acord, nu sunt de acord nici cu speriatul, stai că te duc la dentist. Nu, dentiștii trebuie să fie prietenul copilor. Și sunt obligatoriu prietenii copilor, pentru că nu mai doare vizita la dentist, chiar dacă sunt probleme, este nu, o vizită... Acum, eu, după mine, stomatologia
este extrem de prietenoasă. Și trebuie să depășim. Am căpătat frică din copilărie când mi-a pus doctorul piciorul în piept și mi-a tras o masă. Nu mai există așa ceva. Sper și cred că nu mai există așa ceva. Știu că sunt traume pe care poate unii l-au suferit, dar trebuie să le depășim, pentru că e în detrimentul tău să nu faci lucrul ăsta. Adică ajungi extrem de târziu, că până la urmă tot ajungi. Da? Și lucrurile se complică și costurile cresc foarte mult. Și... Dar chiar vreau să discutăm despre acest lucru. Tu spui că vrei să crezi că nu mai există durere. Ba da, sunt doctor și vreau să vedem dacă este mit sau cât e mit, cât este realitate, care spun că la un moment dat trebuie să simtă pacientul durerea ca să-și dea seama când cât intră pe canal sau nu știu cum, se întâmplă acest lucru și pentru că altfel s-ar putea să faci mai mult rău, mai mult rău decât bine. Ce ne spune medicul? Ce poate să, nu numai că, numai când aud lucrurile astea sunt alergică. Nu, nu trebuie să se întâmple acest lucru. Nu trebuie să vă doară deloc, pentru că dumneavoastră pe canal o să vă alege să vă lucreze acum un specialist endodont. Specialistul endodont este acum cel care, fie că sunt microscop, are aparatură care poate să detecteze vârful canal, vârful sau limita finală a canalului radicular. Tratamentele acum pe endodonție, adică pe scosul nervilor, să spun așa, sunt în timp au o garanție mult mai mare. Eu personal, de când lucrez cu endodont de 3 sau 4 ani, mi-am redus foarte mult intervențiile chirurgicale. Rezecțiile apicale, când scuteai tu granulomele alea, chisturile alea să salvezi un dinte. Am redus extrem de mult extracțiile dentare și am salvat extrem de mulți dinți în situații care altădată erau cu indicație de extracție clară. Am învățat că există și endodont. Eu n-am știut... Deci, pentru endodonție, lumea se lamentează. Un tratament endodontic acum durează. Nu mai facem în 10 minute, un sfert de oră, scoate nerv, facem obturație de canal. Pentru că acele paste de canal și aceste tratamente pe fugă fac în timp fluidele din vârful rădăcinii, să spun așa, resorb pastele de canal. Da? Și resorbindu-le în vârful rădăcinii apar procese apicale. Acum se fac cu totul și cu totul. Endodonția a ajuns, eu personal, acum 3-4 ani, nu credeam să am situații în care endodontul mi-a spus, îl salvăm. Și eu mă duceam și spuneam, măi, cum să, ăsta este descos, nu-l mai salvă. Cu radiografii făcute, deci dovedit clinic, să spun așa, după 3-4 luni, unde procese foarte mari, dar cu limită și aici, nu vorbim că putem salva orice dinte, dintele a fost recuperat, neintervenind chirurgical. Și pentru mine endodontul este omul de bază, adică orice construim în clinică, trebuie să construiești un suport sănătos. El îmi dă garanția că dintele ăla nu va avea probleme foarte mulți ani. Din experiența ta clinică, Ada, cât e de important? Tu conduci acum de atâția ani o clinică în care ai toți specialiștii antrenați în stomatologie. Ai ortodont, ai endodont, acum e prima dată când aud de acest specialist. Spun, endodont, ai protetician, ai parodontolog, ai chirurg, chirurg bucomaxilofacial, chirurg dento-alveolar. Uite, nici nu știai că sunt două tipuri de chirurgi. Ortodont, igienist, odontolog, cel care face carii și plombele. Ei, deci ai toată complexitatea disciplinară din, da, din domeniul în care, în care lucrezi. Cât e de important sau care e mai important? Toți acești specialiști sau și aparatura sau amândouă? Nu știu, sau trebuie o aparatură specială în stomatologie? Nici asta nu știm. Sunt lucruri care, dacă vrei să le faci de performanță, uite, pentru că am vorbit de endodont, îți trebuie un microscop performant care costă. Îți trebuie tot sistemul de identificare a vârfului rădăcinii, sistemului de obturare a rădăcinilor. Deci, uite, aici sunt.
și partea tehnică și tehnologică, să spun, joacă un rol foarte important. Dar în spatele acestor tehnici și tehnologii trebuie să fie un om care să știe ce să facă cu ele. Sigur, este foarte, foarte important. Așa putem învârti niște aparate și să nu ne facem treaba cum trebuie. Deci investiția e pe măsură. Dacă vrei să faci un centru modern, Dacă vrei cu adresabilitate să mare și complexă. Centru modern, nici nu pot să spun, dacă un corect, un centru în care să tratamentul să dai precizie și corectitudine. Da, trebuie să faci o investiție, categoric, nu merge, nu mai, s-au dus timpurile cu la ochi. Da, și înainte, uite, făceam eu endodonție, pe vremea mea erau 3 specialități, făceam endodonție. La mine nu dura niciodată 10 minute. Știam că trebuie să fac anumite lucruri care duceau la mărirea timpului și aveam pacienți. Că m-am dus în 10 minute, aveam și ne... Nu, la noi endodonția tot o oră jumate dura. Încercam să ne facem pentru tehnica de atunci cât mai corect treaba. Acum lucrurile au evoluat nu în favoarea medicului, ci în favoarea pacientului. Nu e că să faci un centru modern. Și zic că așa trebuie să fie un centru. Acum am ajuns la partea aceea care îți place ție, la Digital Smile Design. Profit de faptul că ai venit din Brazilia de curând și ai făcut acolo un curs. E un concept nou în România, nu? Da, mai este, auzit de el. Digital Smile Design. Este un concept mai mult sau mai puțin nou. Înseamnă arhitectură, așa, când citesc. Când, lumea aude digital, am avut pacienți care mi-au zis, Ada, te rog, pe mine mă lași cu mașinările alea, mă faci tu. Nu. A apărut în, cum peste tot și în orice domeniu acum, era asta digitală și spune cuvântul. În stomatologie, cu ce vine ea? Cu foarte multă precizie. Hai să nu luăm partea de frumusețe, dar pe parte funcțională, ceea ce face digitalul vine cu foarte multă precizie. Adică sunt simulări? Ce sunt? Ca să înțelegem, o tehnologie? Pe parte de estetică simulări, dar pe parte de chirurgie, de ortodonție, de protetică, de parodontologie, nici nu-ți vine să crezi, anestezie digitală. De ce este anestezia digitală? Adică faci o simulare înainte de anestezia? Nu faci nicio simulare. Anestezia digitală este o formă de anestezie în care nu se folosesc acele nici seringile alea cu care vii și mai mult sperii pacientul. Ele nefiind dureroase, ele sunt atraumatice. Dar toată siringa așa sperie undeva. Unde după anestezia aceasta digitală, dându-se picătură cu picătură, ca să spunem așa, se dă anestezia, nu-ți, deși ești anesteziat, buzele și obrajii nu sunt anesteziați. Deci este o altă formă de anestezie nedureroasă pe care poți să o folosești la copii iarăși. E țintită, înțeleg. Este țintită și... Dar cum se întâmplă efectiv? Că tot n-am înțeles. Cum... Trebuie să vii să vezi ce înseamnă anestezia digitală. Instrumentul în sine este mult mai mic, se pune pe anumite zone, canale pe unde trec nervii, se lasă într-adevăr mai mult, se descarcă anestezie și anestezează toată zona. Deci dezavantajul ar fi că se întâmplă într-un timp mai lent, dacă există un dezavantaj. Cât nu te doare, nu te sperie nimic, poți să stai 5-10 minute să prindem zona, iar după aceea să pleci și tu să vorbei, să, știi, și când ai gura anesteziată toată 3, 4, 5 ore, iarăși e un sentiment neplăcut pe care mulți pacienți îl resimt. Să nu simți gura, să nu simți limba, să știi? Ori asta... Deci avem anestezie digitală. Și concentrația de anestezic pe care îl folosești în același timp. Evident, nu mai avem mace, nu mai ești traumatizat, ai uitat de... digital pentru că ea se dozează într-un anumit fel, se trimite și se injectează într-un anumit fel. Pacientul simte doar o simplă presiune.
nu simți absolut nimic. Exact la acest lucru mă gândeam, că probabil se întâmplă prin presiune, că undeva, da, pe undeva trebuie să intre undeva și anestezicul acela, da, chiar dacă este foarte bine gândit și este programat. E un mic computer acolo care realizează pe semne, da, acest lucru. Dar și pe computerul ăla cineva trebuie să se specializeze, tot un doctor, și să-l folosească. Deci avem și anestezist care dă anestezie, pentru că nu poți să le faci pe toate, asta este părerea mea. Da, bănesc că astea le folosiți de obicei în cazurile complicate, nu? Care, nu? Nu. La toată lumea? Toată, da, lumea putem beneficiază... să folosim absolut la toată lumea, da. Bun. Ce mai presupune Digital Smile Design? Digitalul ce presupune? În chirurgie și ortodonție. Să faci, în primul rând, să vezi finalul lucrării tale înainte de a începe orice fel de terapie. Hai să luăm un exemplu concret, da? Exemplu de concret. Chirurgie, punem un implant, da? Asta de obicei face implant, lumea, multă lume are nevoie la vârsta mea de câte un implant, cel deci puțin. Noi avem un loc lipsă în gură, da? O zonă în care eu putem să-ți facem pe un program digital să vezi cum va fi coroana finală, iar plecând de la lucrarea finală, tot digital, cu computerul tomograf pe care îl avem, apreciem zona cea mai bună de implantare, astfel încât și implantul să se afle într-o zonă perfectă, să se osteointegreze, dar și poziția lui să fie astfel încât să ne favorizeze estetica lucrării finale. Deci dacă avem, înțeleg, această tehnologie, e posibil să nu avem nevoie de atâta adiție de os, nu? Să nu avem întreb nevoie și de eu ca să-mi de dau os, seama... posibil. Asta cu adiția de os, tot sau să sistemul, fie intervenția mai mică. Intervenția este mult mai mică, pentru că sistemul îți calculează poziția, modul cel mai favorabil în care să reduci cât poți intervențiile mari cu adiții de os. De foarte multe ori, și aici, asta cu un singur implant este poate exemplu care nu este spectaculos așa. Dar gândește-te, foarte multă lume tânără, după 40 de ani, rămâne sau se află în situația de a pierde toți dinții, pentru că nu au fost la dentist, asta clar. Și atunci, frica lor odată de dentist și frica cea mai mare este că nu știe cum va fi. Dom'le, mă duc, lasă că l-am văzut eu pe ăla, s-a dus și a făcut. Și cum arăta? Și arăta, nu i-a plăcut deloc. Mai bine stau așa decât să fac cine știe ce lucrare și să râdă lumea sau mai știu eu ce. Și atunci el când vine, deci vorbesc de situațiile astea mari, pentru că acolo sunt extrem de spectaculoase, cu un CT, deci cu un computer tomograf, cu radiografia, cu niște poze care se fac, se bagă în acest program și se fac calculații. Nu e atât de simplu, nu bagi într-un program și programul ți-a calculat. Efectiv, lucrezi pe acel program în continuu și învățarea lui ți-a extrem de mult timp și foarte mult efort din partea mea. Din partea mea a fost foarte mult efort, dar din partea oricui. Și atunci programul întâi îți va da forma finală în care vei fi tu la, cum vei arăta la final. În momentul în care eu pe viu îți simulez forma aia, adică îți pun proiectul viitorilor tăi dinți în gură înainte de a începe orice, nu există pacient care să nu se liniștească 70% în momentul ăla. Deci asta este partea frumoasă a programului. Știu cum voi arăta, sunt cu autorul propriului meu zâmbet înainte de a mă apuca să fac orice. În momentul în care, împreună cu doctorul și cu pacientul, pe designul ăla, ajungem la un înțeles. Dom'le, uite, așa îmi place, așa vreau să fiu. De aici începem să stabilim un plan de tratament în lucrurile înapoi. Cum punem implanturile? Unde facem adiții, unde nu facem adiții, cum, ce fel de implanturi, ce fel de bonduri. Totul se calculează astfel încât trauma pe pacient este foarte mică. Precizia e atât de mare de implantare și iarăși, știi cum e, când pui implantul, când restaurai o gură și puneai tu implanturi și te uitai, apreciai la ochi
făceai un ghid, dar și ghidul ăla tot la ochi era. Mai încolo, mai încoace, apăreau probleme estetice după aceea, pentru că poziția implantului, care o considerai tu cea mai bună, împiedică estetica. După mine, estetica pe implanturi este cea mai grea estetică. E, acum, faptul că eu vin și stabilesc o poziție a implanturilor într-o situație ideală și pentru estetica viitoare și pentru funcționalitatea și durata lucrării în timp, în momentul în care am stabilit, cu ajutorul unui aparat, CAD-CAM se cheamă, care frezează digital ghidul, un ghid pe care noi îl facem digital și pe care îl folosim să transpunem poziția de pe calculator, să transpunem în gură. Și atunci eu în gură voi avea aceeași poziție pe care am stabilit-o pe calculator. Da? Și totul se face digital. Deci înțeleg, din te întrerup ca să avem coerență și să înțeleagă, să lumea, înțelegem cu toții, da, să înțelegem, și telespectatorii noștri, că nu numai că ușurează, eu știu, viața pacientului, că va ști de dinainte tot ce îi se întâmplă aproape milimetric, dar și a doctorului. Categoric. Și nu mai avem poate nebunia cu freza la orice lucrare. Nu mai este poate atât de... Înțeleg că multe lucruri nu pot fi înlocuite, dar vor fi mai suportabile și pentru medic și pentru pacient, că și medicul muncește foarte mult până la urmă. Prin sistemul ăsta în care calculez cu precizie poziția implantului, poți în anumite situații să renunți la acele adiții de os masive sau acele lift sinusuri de care acesta multă lume se sperie. Acesta deja pentru pacient. Poți și... să faci, acum poți să faci acest lucru, pentru că de multe ori nu te duceai cu implantul fix, nu știai, nu erai sigur de acel milimetru în plus sau minus. Și atunci foloseai un implant mai mic. Acum mergi cu implanturi mai mari, mai solide, pe o situație limită și știi că profiți de situația la maxim. Dai tot ce este bun situației și zonei acele. Dar perioada de vindecare pentru pacient, că există la orice intervenție chirurgicală. Partea de traumă chirurgicală, să spun, scade foarte mult. Nu se mai trag lambourile alea foarte mari. Deci intervenția chirurgicală este foarte, foarte mică, deși se fac lucruri foarte, foarte mari. Și care mai este marele avantaj a acestui sistem de ghidare, uite, vorbesc în chirurgie, e faptul că odată ce ai implantat, pentru că noi pe computer avem proiecția implantului, putem face și o lucrare provizorie, astfel încât pacientul, care în aceeași ședință scoate dinții toți afectați, se curăță tot, se pun implanturile, pleacă și cu dinții în gură. De ce? Pentru că am aceeași poziție de pe computer, eu fac ghidul chirurgical, îl tai CAD-CAM ca să transfer poziția, dar în același timp pot să fac digital o lucrare provizorie, să o tai și să o frezez cu CAD-CAM-ul, pentru că poziția implanturilor de pe computer este aceeași ca în gură. Și putem, adică trauma aia pe care o aveai cu proteze mobile, cu... Acum poți să scapi la 70% din pacienți, că sunt situații unde e nevoie de mai multă muncă și poate nu întotdeauna să poți să-l faci atât de fericit într-o ședință de chirurgie. Dar în orice caz, timpul acesta se diminuează. Dacă pleci uneori dintr-o singură ședință, înseamnă foarte mult pentru pacient, dar din tot ce ai spus tu, am înțeles că de fapt eu tehnică chirurgicală minim-invazivă. Minim-invazivă. Acest lucru se întâmplă acolo la tine în clinică, nu? Da. Deci, care, ca orice tehnică de chirurgie minim-invazivă, înseamnă mai multă, mai puțină suferință pentru pacient, mai puțină pierdere de sânge, mai puțină traumă chirurgicală. Asta nu? E cel mai important, mai puțină traumă. Se simte în procesul de vindecare. Iar bănuiesc că puțini chirurgi care știu să lucreze cu această tehnică, că nu sunt foarte mulți, este interesul lor, pentru că... Cu tehnica depinde. Poți să o aplici tu și să o faci în propria ta clinică sau să lucreze laboratoare specializate și tu ca chirurg, practic, să primești ghidul ăla și să transferi. E o chestie de bunăvoință aici, să vrei să faci lucrurile astea.
pentru că poate să existe, păi eu am văzut pe acest, că le-au zis unii și alții că nu merită. Costurile nu sunt foarte mari pe lângă pentru un ghid chirurgical. Dar hai să trecem la partea cea mai frumoasă a problemei, la Digital Smile Design. Nu, până ajungem la zâmbet, da. Așa, să vedem cum se aplică și în ortodonție. Pentru că și aici avem diverse aici etape. O legăm, uite, și în ortodonție. Digital Smile Design, de fapt, este partea frumoasă și artistică. Eu ca să ajung, întotdeauna îți voi simula zâmbetul final. Eu ca să ajung la zâmbetul acela final, tu vrei să fii așa? Ca să fii așa, așa cum am hotărât, trebuie. Fie chirurgie, de cele mai multe ori fie ortodonție. Ca noi să avem, să speculăm la maxim situația și să obținem rezultatul pe care ni-l dorim. În proiectul ăsta de Digital Smile Design, el îți spune și ajută foarte mult ortodontul la ce deplasări atunci când avem probleme ortodontice, cum să facă deplasările, cât să facă deplasările, până unde să se ducă și până unde să nu se ducă, astfel încât finalul să concorde cu ceea ce am stabilit noi la început. Și pe ortodont îl ajută foarte mult. Foarte, dar și pe pacient, pentru că el știe de la o ședință la alta, până peste 3 săptămâni o să mișc dintele, uite atât. Vede, el înțelege vede. Ceea ce îi se întâmplă. Înțelege și este înțelege fericit, ceea nu? Ce pentru se că întâmplă, da. Nu e o plăcere să porți un aparat ortodontic, oricât de ușor ar fi pentru unii sau alții. Chiar dacă ne-am obișnuit, e deja... În momentul în care tu ca pacient lucrezi împreună cu doctorul, într-un fel în ghilimele, lucrezi tu pentru tine, lucrurile devin mult mai interesante. Pentru că absolut tot ce facem acum, transmitem, orice manevră de amprentare este digitală, pacientul vede ce îi se întâmplă, nu știu cât înțelege, dar faptul că vede lucrurile, cred că devine mai puțin plictisitor pentru el și nu se mai gândește la, aoleu, ce se poate să mi se întâmple. E foarte important și apropo de cei care până la urmă, în orice domeniu, oricâtă rezistență s-ar fi, în orice domeniu al chirurgiei, am revenit iar la chirurgie, care are o traumă cu tehnicile minim invazive, toată lumea e de acord și dacă se poate, minim invaziv, pacientul va opta pentru acea tehnică, nu? Pentru că îi va fi mai ușor. Da. Dar știi cum era la începutul anilor prin 95, era o poziție extraordinară din partea a chirurgilor conservatori față de aceste tehnici în toate domeniile. Bine, nici nu erau. Să știi că știința sau ceea ce facem acum a apărut și la nivel mondial. Adică nu suntem că am fost în urmă când vorbesc de partea digitală. Da? Noi acum suntem în pas cu ceea ce se întâmplă la nivel universal. Sus, după nu? Mine, stomatologia, și părerea mea este că emisiune. În România stomatologia este chiar la un nivel foarte, foarte ridicat. Lumea se pregătește, toate tehnicile și tehnologiile noi au intrat în țară. Pacienții nu trebuie decât să le înțeleagă, să le accepte și să realizeze că este spre binele lor. Bine, atunci îi spunem ca să fii fericită, să ai și tu să zâmbești, cum obținem design. Un zâmbet frumos. Ceea ce mi-am dorit despre... eu să... știi, după... nici nu mai știu câți ani de muncă sunt, doresc extrem de mult să aduc sau să arăt partea asta umană și artistică a stomatologiei, partea emoțională și în același timp extrem de precisă și corectă. Și asta îți oferă Digital Smile Design, este deja creăm povești în cabinet cu fiecare pacient, toți pacienții, nu că știi că până acum, nu vreau să-mi faceți poze, pozele mele, mie îmi faceți poză numai de aici, arăt rău. Toată lumea face poze, toată lumea filmează, pentru că unul din principiile estetice la ora actuală este că ea, estetica dentară, trebuie să fie în echilibru și în concordanță cu estetica facială. Nu mai putem face estetică dentară, numai să ne
referim numai la nivelul etajului inferior sau la nivelul gurii. Acum estetica și designul dinților, designul zâmbetului, se face ținând cont de proporțiile și trăsăturile feței. Să știi că și până acum tot la fel era. Eu când mi-am dat doctoratul în estetică, acum să nu spunem câți ani în urmă, când am învățat, la fel era tratată estetica și eram puși să previzualizăm cu mintea finalul lucrărilor estetice, astfel încât să putem da înapoi și să putem să facem un plan de tratament. Ai avut profesori buni. Am avut profesori buni și mi-a plăcut extrem de mult, am studiat foarte mult și afară lucrurile astea și în orice tratat cu asta începea. Imaginați-vă, previzualizați, faceți exerciții. Acum, partea asta digitală, îți imaginai, dar nu puteai să ai o precizie în imaginație. Te face să, nu numai să-ți imaginezi, să vezi concret ceva care încă nu există. Și pacienții sunt extrem de încântați. Faptul că dinții nu-i vedem când te pui zâmbește. Nimeni nu știe să zâmbească, mai ales cei care au probleme dentare. E un rânjet. Facem tot felul de povești, tot felul de situații, astfel încât pacientul să zâmbească, să dea tot ce poate, pentru ca noi după aceea să putem să scoatem designul cel mai bun, să spun așa, pe situația pe care o are. Cât durează un astfel de procedeu cu... Numai pentru o simulare, două ședințe. O ședință în care facem pozele, ne amuzăm, ne distrăm și creăm tot felul de povești, iar în a doua ședință în care pacientul nu-l lăsăm să se vadă în oglindă, îi arătăm doar poza dinainte și poza cum va fi și în care reacțiile sunt senzaționale. Adică pentru noi, ca pentru mine, savurez aceste ședințe, pentru că fericirea multora se exprimă în tot felul de fel. Am avut pacienți care au plâns, dar cum să spun, și pentru noi este o satisfacție. Faptul că nu-și imaginau că se poate sau văd lucrurile aduse până la perfecțiune fără să fie într-un final. Vor ști cum va fi. Mulți au traume, mulți nici nu știu că au traume din cauza zâmbetului. Mulți nici nu-și dau seama că ei nu zâmbesc pentru că de fapt nu le place. Și cât timp le ia după aceea să învețe să zâmbească pentru că au o dantură minunată. Și ședințele finale de poze pe care le facem și de filme pe care le facem sunt extrem de interesante de urmărit. Aș putea spune că creăm niște filme artistice. Dar de la simulare până la faptul în sine, până la zâmbetul în sine, ne place, nu numai cel virtual, cât durează? Depinde. Atunci când ai nevoie de chirurgie, de reconstrucții osoase, de procese de osteointegrare care durează, poate păi să dureze și un an. În cazul cel mai nefericit, asta vreau să spun, un an de zile. Un an și jumătate. Dacă ai nevoie de ortodonție, poate să se ducă și la mai mulți ani, pentru că depinde cât durează tratamentul de ortodonție. Ai tratamentele endodontice, după aia ai protetica. În situații de-astea e bine să nu ne grăbim și să învețe și pacienții, pentru că toți vor peste noapte, să aibă răbdare. Deci dacă vrei să produci ceva nu numai frumos și sănătos, trebuie să ai răbdare. Înțeleg că din punct de vedere al tehnologiei suntem sus. Suntem sus, ne da. Comparăm cu oricare altă țări vestice. Nu suntem mai sus decât dar din multe punct de vedere țări. Al prețurilor, cum suntem? Adică cât e la fel acum medicina stomatologică? Nu, eu zic că tot suntem mai jos decât în țările vestice, deși țările vestice nu fac ceea ce facem noi acum. Da? Păi, și atunci nu s-a dezvoltat turismul medical în această zonă? Cum resimți tu din punct de vedere acum al antreprenorului? Se dezvoltă turismul, da, vin o grămadă de oameni, dar vezi tu, ei tot vin dintre... Eu o să mă iertați și acum poate că multă lume nu este de acord cu mine. În țările vestice, lumea se duce la ora actuală la dentist pentru că ei trebuie să-și facă un detartraj, pentru că casa de asigurări îi taxează în momentul în care tu nu-ți faci controlul periodic. Nu țin cont, sau hai să spun, da, nu își doresc restaurări. Cât timp
plăteau casele de asigurări, toată lumea își făcea. În momentul în care casele de asigurări, acum, nu le mai plătește decât un procent, nimeni nu-și mai face. Stomatologia e un serviciu scump, ca să explic de ce nu mai plătesc casele de asigurări, și ar împovăra foarte mult economia, bugetul unui sistem de asigurări de sănătate, fie el public sau privat. De asta nu se mai decontează nici aproape nicăieri în lume, eu știu, 90 și ceva la sută dintre serviciile stomatologice. Să explicăm. Mai puțin partea de prevenție care este asigurată. Vezi tu, faptul că ei nu se mai duc înspre doctor de a-și face lucruri sofisticate, îți dai seama că scale de ce aș investi să fac lucruri pe care lumea nu și le dorește sau nu vor. Asta o spuneau ei, chiar vorbeam cu niște francezi acum la curs și spuneau că asta, eu nu cred, eu cred că trebuie să lupți pentru a face ceea ce trebuie, că până la urmă să peticești și tot să peticești și ăla, pe lângă faptul că gura arată oribil, să fie numai o, cum să spun, o dubioșenie din punct de vedere terapeutic, în care nu știi când va pierde dintele, când i se va rupe dintele. Am pacienți care vin de afară și lăsați cât o ține, dar cât mă ține? Păi nu știu, două zile, un an, cinci luni, nu... Nu-ți dă nicio satisfacție nici ție. Și dacă așa sunt toți pacienții lor, înțeleg de ce stomatologia nu depășește, dar poate n-au timp nivelul să mediu. Stea să-și facă o lucrare complexă, nimeni n-are complicată. Timp. Nu nimeni știu, n-are timp. Dacă... Nici în România pacienții nu au timp. Adică eu pun această întrebare ca să înțeleg cum se poate structura un turism medical corect, complex, în zona stomatologiei, unde înțeleg că stăm sus. Suntem și chiar e păcat. Sus, să... Suntem foarte bine și ca prețuri. Eu zic că suntem bine și ca prețuri și pentru România. Eu știu că toată lumea spune că salariul nu se compară. Nu se compară, dar mă uit și noi, ca clinică, încercăm pe toate tehnicile astea să ținem prețul sau să nu modificăm prețul, să-l aniliniem. Nu poți să-l faci pe gratis, că n-ai cum, totul costă. Dar nici nu se ia cât ar trebui să se ia. Asta este părerea mea. Pentru că genul ăsta de lucrare, pe lângă specialiști, îți trebuie să ai tiși buni care să lucreze cu tine, tehnicieni buni care să lucreze cu tine, un sistem organizat într-o clinică, ca tu să nu simți că dacă începem să ne dăm unii de alții și să bulibăștim, așa să spunem, cum zic eu, ai făcut aia, n-ai făcut aia, lucrurile astea ca pacientul să le simtă ușor, să treacă ușor, să aibă senzația că nu îi se întâmplă nimic decât ceva frumos. Pentru asta e în spate o echipă care trebuie plătită, care costă. Nu poate un singur medic sau doi medici sau trei medici, cât de bune ar fi, să lucreze și să facă lucrul ăsta. Ei mai trebuie să lucreze și cu alții și cu alții și cu alții. Orice tehnologie nouă, sigur, costă mai mult decât cea veche, nu? Vreau să spun ceva. În afară că simulările astea, programele astea, ghidurile astea, au costuri, dar să nu crezi că sunt niște costuri care sunt, dacă îți poți permite să pui implanturi, să nu poți să faci și lucrul ăsta. În multe situații, pentru că finalul se face din zirconiu, care tot cad cam se taie, prețurile fie rămân la fel, fie chiar au scăzut ușor. Da? Pentru că proiecția aia pe care tu o ai la final, proiectul digital, nu vine decât o mașinărie și scanează și taie. Se termină foarte repede, adică tu când ai ajuns în momentul final de pe o zi pe alta, tu chiar în ziua aia sau a doua zi tu poți să ai dantura finală. Deci coronițele sunt din zirconiu. Acum iar mai aflăm ceva. Max, cum a apărut zirconiu monolitic și am fost foarte mândră. Într-un curs de 50 de oameni din toată lumea asta, când s-a pus întrebarea, ați auzit de zirconiu monolitic? Cine lucrează? Și am ridicat eu mâna și atât. Am fost foarte... Deci am zis, măi, noi suntem chiar, din moment ce avem laboratoare care știu să-l folosească, știu să lucreze cu el, suntem sus. Și gata, și punct. Deci nu mai vorbim de porțelan, de vechiul porțelan. Tot ceramică, da, și pe zirconiu sunt zirconii și zirconii. Că toată lumea îmi spune, păi de ce zirconiu ăla costă așa și zirconiu ăla costă așa? Că sunt și ele calități și tipuri diferite. Deci un zirconiu clasic îl acoperi cu ceramică
Și atunci apar niște grosimi și ele pe unde nu trebuie, adică trebuie suprafețe mai mari. Și sau zirconiu monolitic, care nu trebuie neapărat acoperit de cerat și este de o frumusețe excepțională. Rară, cum îmi place mie să spun. Poate în multe situații îmi place cum iese mai mult decât Emax-ul pe care toată lumea la un moment dat, Emax. Lumea trebuie să înțeleagă că aceste materiale se folosesc în funcție de ceea ce trebuie să obține. Ele sunt materiale bune, toate. Dar unele le putem folosi în anumite situații, unele nu le putem folosi în anumite situații. Și pe estetică, câteodată poți să folosești Emax-ul care este senzațional și câteodată, din cauza situației tale, nu putem să folosim și să dăm frumusețe cu zirconii. Vorbim de estetică, de fațete sau de fațete, la ce ne de referim? Coroane, de orice. Dar există, am văzut și în Occident, mulți care au dinții buni și de dragul esteticii și schimb. Asta da. E o manieră corectă din punct de vedere terapeutic și foarte repede că suntem la capătul. Da, din punctul meu de vedere, da. Am văzut, lucrând de când încep să lucrez cu sistemul ăsta și să abordez altfel lucrurile, câtă lume suferă din cauza zâmbetului. Mulțumesc mult pentru prezența în platou, Ada. Mulțumesc și dumneavoastră pentru atenție. Sunt Rodica Sârmaș-Furnea și vă urez o seară excelentă.